Mi-a plăcut și ideea asta, cred că Gaspar vorbește des despre ea și școala Imago, că ne naștem în relație, ne bușim în relație și tot în relație ne vindecăm. Oamenii nu devin dependenți pentru că sunt slabi sau pentru că e o moștenire genetică, ci pentru că este o încercare disperată, aș spune, de a anestezia o durere nevindecată, nerostită, neîmpărtășită și de multe ori de care nici nu mai suntem conștienți. În definiția asta e corect să spun, și mă îndrept și către Diana, că se leagă și de descrierea ei, e corect să spun că în spatele oricărei adicții e o suferință? Pasiunea creează și dependența distruge. Și îmi aduc aminte și de Gabor, care spunea că îi plăcea de sinele lui care apare la locul de muncă. Și atunci vreau mai mult din asta. Dar nu îi plăcea de sinele care apărea acasă. Noi știm despre memoria asta implicită, care e actorul principal în povestea asta, că ea se poate suprascrie. Asta e vestea bună. Se poate recabla. Vestea mai puțin bună e că se poate recabla doar trăind experiențe, nu vorbind despre ele. Uneori cel mai curajos lucru pe care îl putem face e să cerem ajutor, aș spune. Și aici putem să includem inclusiv shopping-ul, inclusiv munca, inclusiv social media. Asta pe mine m-a lovit cu munca, știu că nu sunt singurul de la masă. Poate un om care ne privește să discearnă dacă e pur și simplu foarte pasionat de munca lui sau are o adicție și nu se poate opri din muncit. Cum se simte diferit în corp? Cum poate să se observe și să-și dea seama unde se află? Tocmai realizam că e așa la limită. Cum să mă uit la vindecare? De unde să apuc subiectul vindecării? Salutare, prieteni! Iată-ne cu un nou parteneriat într-o nouă serie care eu sper să ajute tare mult și pe care mi-am dorit-o din tot sufletul. Suntem la o serie făcută în parteneriat între Compassionate Inquiry România și Mind Architect despre adicții. E o temă care cred că ne vizează pe mulți dintre noi, poate ne vizează pe mai mulți dintre noi decât am crede și o să decodificăm subiectul adicțiilor, să vedem ce sunt ele, ce le cauzează, cum se simt, ce putem face dacă ne regăsim în situația asta, alături de partenerii de la Compassionate Inquiry, iar la episodul ăsta, care este episodul introductiv, le am alături de mine pe Diana Safta și Cristina Bâră. Bine, ne vedem! Hello! Mă bucur mult să ne vedem și în acest cadru. Mă bucur din inimă că facem asta împreună. E primul nostru episod în această formulă. Noi am mai avut unul alături de Cristina când a venit Gabor în România și vă mulțumesc că ne-ați ajutat să fim primul podcast care să îl primească aici pe un scaun și acum mă bucur că ducem și munca lui, dar și munca voastră mai departe cu seria asta. Dragilor, înainte de a intra în serie, vă spun două vorbe despre partenerii și invitații mei de astăzi, respectiv Cristina, care este directoarea Compassionate Inquiry România, trainer certificat în metoda terapeutică a lui Gabor Mate, practician activ cu ani de experiență în lucru cu traumele și cu formare interdisciplinară care îmbină și neuroștiința și terapia somatică și abordări centrate pe compasiune. Asta este doar o parte din centura pe care o aduci la masă în conversația despre adicții. Noi ne-am întâlnit și în contextul școlii de coaching, Mind Learners. Bine v-am găsit și mersi de introducere. Cu mult drag, bine ne revedem și în contextul ăsta. Și Diana, care este psiholog clinician și terapeut, cu focus pe lucru cu traumele, dependențe, facilitator, practician și mentor în Compassionate Inquiry, metoda dezvoltată de Gabor. Diana facilitează și cercuri în Compassionate Inquiry, grupuri dedicate persoanelor afectate de dependență, are și un master în psihologie clinică și s-a specializat în mai multe direcții terapeutice, zic aici toată descrierea, printre care CBT, terapie cognitiv-comportamentală, terapia schemelor, terapie de cuplu, terapie sistemică, psihogenealogie și psihosexologie. Și mulțumesc că ți-ai făcut timp între toate astea să vorbim și despre adicții și pasiunea pentru adicții, cum o să ne o povestești și în episodul de azi mai pe larg, izvorăște din înțelegerea profundă a suferinței umane și din convingerea asta că în spatele fiecărei dependențe se află o durere nevăzută. Exact. Dau la o parte foaia.
Pe mine m-a bucurat mult, spun și din partea mea, din partea Mind Architect. De ce m-am bucurat mult de parteneriatul ăsta e că eu înainte să citesc cărțile lui Gabor, înainte să conversăm, înainte să ascult mai mult pe subiect, nu-mi dădeam seama cât de prezente sunt adicțiile și ce sunt ele de fapt sau cum ne afectează. Mă gândeam că, când spunem adicții, ne referim cu precădere la substanțe, la droguri, poate jocuri de noroc. Așa că zic pentru cei care ne privesc să facem o introducere și o setare a întregii serii. O să avem mai multe episoade în seria asta despre adicții și v-aș întreba așa. Ce înseamnă o adicție? Care e înțelegerea contemporană despre subiect? Cum o definim psihologic, neuroștiințific și sau comportamental? Ca să avem o definiție comună pe care să construim. Cine vrea? Mulțumim de întrebare, Paul. Și pe mine mă bucură tare mult subiectul din aceleași considerente, nu că de multe ori poate avem dependențe și nu știm că le avem. Aici, legat de definiție, cred că aș aduce mai multe perspective și o să încep cea psihologică, așa cum o găsim în manualul de diagnostic și clasificare statistică a tulburărilor mentale. Iar aici tulburarea de consum de substanțe este definită prin îndeplinirea mai multor criterii. Și în funcție de cât de multe criterii îndeplinești, tulburarea se consideră a fi ușoară, moderată sau severă. Okay. Și aici aș menționa așa, că consumul unei cantități mari de substanțe pe o perioadă mai lungă de timp, apare acel craving, și anume acea dorință intensă, trebuie neapărat să consum. Mi este foarte dificil să renunț, chiar dacă am încercat, poate de mai multe ori nu reușesc. Persoanele care consumă, sunt în adicție, au dificultăți în ceea ce privește implicarea în viața socială și poate aș duce la îndeplinire sarcinile atât acasă cât și la locul de muncă. Da? Deja încep să apară tot felul de provocări și cu toate astea tot le este foarte greu să renunțe. Da? Apar și probleme de sănătate care sunt conectate cu dependențele. Și din nou, chiar dacă știu că mi afectează sănătatea, cu toate astea nu pot să renunț. Ce ar mai fi? Ar fi și acel sevraj, adică dacă nu consum sau după o anumită perioadă de timp o să apară simptome a sevrajului și există și această toleranță, da? Că pe măsură ce consum, am nevoie să consum mai mult, astfel încât să am aceleași rezultate. Da? Toleranța e crescută. Cam asta ar fi așa din ce găsim pe partea din manual. Și cu cât bifăm mai multe dintre lucrurile astea, cu atât e mai intensă, mai severă. Da. Ok. Dacă e să merg pe ce zice Gabor Mate. Așa. El zice așa. Dependența este orice comportament care este caracterizat prin acel craving, da? Menționează și el de această dorință intensă. Da. Îmi aduce o ușurare pe termen scurt, mi este foarte greu să renunț și îmi aduce efecte negative pe termen lung. Și el aduce perspectiva asta că dependența nu este numai consumul de substanțe, cum spuneai și tu, consumul de droguri, de alcool și așa mai departe, sau poate și anumite comportamente, jocurile de noroc. Și aici putem să includem inclusiv shopping-ul, inclusiv munca, inclusiv social media. Asta pe mine m-a lovit cu munca. Știu că nu sunt singurul de la masă. Eu când am citit Mitul normalității și am auzit lista asta, că e adicția în definiția lui vine la pachet cu craving, ușurare temporară, dificultatea în a renunța și efecte negative pe termen lung, mi-am dat seama că mult mai mulți dintre noi avem și suferim de adicții decât ne-am imagina. Și în cheia asta și în definiția asta, de la social media, unde cred că tot în episodul pe care l-am făcut împreună spunea că dacă vrei să vezi cum arată sevrajul, iai unui copil telefonul și o să ai cea mai fidelă dovadă de sevraj. Bun, deci avem și perspectiva DSM, avem și perspectiva cu care eu rezonez că e mai simplă și mai ușor de înțeles a lui Gabor. Și aș mai aduce încă una, dacă îmi permiți. Cu mare drag. Și aici, din perspectiva sistemelor interne familiale, AFS, aici putem să vedem adicția și ca o anumită parte din noi
care încearcă să rezolve o problemă și detaliez un pic, în sensul că Richard Schwartz vede aceste părți un fel de pompieri și poți să-ți închipui că în interiorul nostru este un pompier care încearcă să stingă un foc, focul fiind poate o suferință intensă care vine dintr-o parte exilată și anume unde e durere intensă, poate rușine, da? Okay. Și e o încercare de a stinge un foc interior și atunci mă duc mai degrabă către adicție, către ceva care să mă ajute să tolerez intensitatea acelor emoții. În definiția asta e corect să spun, și mă îndrept și către Diana, că se leagă și de descrierea ei, e corect să spun că în spatele oricărei adicții e o suferință? Nu doar că este corect, este abordarea noastră în terapie, dar este și modul în care Gabor Mate a descoperit în practica lui ca medic faptul că oamenii nu devin dependenți pentru că sunt slabi sau pentru că e o moștenire genetică, ci pentru că este o încercare disperată, aș spune, de a anestezia o durere nevindecată, nerostită, neîmpărtășită și de multe ori de care nici nu mai suntem conștienți. Mie îmi place foarte mult și de la setarea asta de cadru pentru că pune subiectul adicțiilor și al dependențelor într-o lumină mai puțin critică la adresa omului care le trăiește. Mi se pare foarte importantă poziționarea asta. Acum vreau să vă întreb, dat fiind că am înțeles trăsăturile lor, am înțeles că în spate e o suferință, cum sunt diferite adicțiile de o obișnuință, o pasiune intensă sau un obicei? Dacă ne gândim la adicție, apropo de alinarea suferinței, adicția are această componentă, deci de a ne ajuta să fugim de o situație care fie este copleșitoare emoțional, fie ne produce multă suferință. Dacă ne gândim la pasiune, pasiunea înseamnă și un anumit tip de implicare emoțională. Cred că este și despre a fi inspirat, despre a găsi sens în activitatea pe care o faci. Dacă ne gândim și la fiecare dintre noi, la munca noastră pe care o facem cu pasiune, sigur că ea este consumatoare de timp. Înseamnă tot o investire a timpului, dar aduce la finalul zilei și o recompensă. Este această satisfacție a muncii, a rezultatului pe care îl avem. Același exemplu ar fi și cu un muzician, dacă vrei, care se pierde cu orele în pasiunea lui. Okay. Dar are la finalul zilei întreaga satisfacție, împlinire. Satisfacție, da. Da, vreau să te întreb aici legat de muncă specific. Uite, Cristina spunea că și munca poate fi o adicție, eu pot să confirm. Cum poate un om care ne privește să discearnă dacă e pur și simplu foarte pasionat de munca lui sau are o adicție și nu se poate opri din muncit? Cum se simte diferit în corp? Cum poate să se observe și să-și dea seama unde se află? Mulțumesc pentru întrebare. Eu tocmai realizam că e așa la limită în ce mă privește. Cred că poate fi o capcană asta, munca să devină și un refugiu și o fugă, poate de locurile în care suntem anxioși sau nu ne simțim văzuți, auziți. Și îmi vine în minte și un citat al lui Gabor care spune că dacă nu ne-am simțit iubiți în copilărie, atunci vom face în așa fel încât să fie nevoie de noi. Să avem partea aceasta, să fim necesari, să avem partea aceasta de contact cu ceilalți, de conexiune, să nu mai fim izolați. Cred că aici este riscul de a ne duce către muncă în sensul de adicție. Iată, vreau ca ceilalți să aibă nevoie de mine și îmi găsesc sens sau sunt valoros doar dacă sunt sunat, sunt căutat tot timpul, primesc o mulțime de solicitări. Deci, cum o traduc eu pentru mine, să fiu sigur că am înțeles și mi se pare important la început să clarificăm asta. Eu înțeleg de la voi așa, că dacă ce fac, munca mea, mă duce de la 0 la plus,
Poate să fie pasiune, poate să fie poate pasiune intensă, nu vorbim neapărat de o adicție. Dacă nu muncesc, mă scufund, dacă nu folosesc munca ca să amorțesc ceva, invers, dacă folosesc munca ca să nu intru în contact cu ceva și observ anxietatea asta, eu când stau, parcă nu mi-e bine, trebuie să fac ceva, e ca o compulsie, atunci probabil vorbim despre o adicție, chit că e muncă, chit că e, nu știu, fumat, băut, sex, jocuri sau altceva. Bun. Deci, subliniez ideea asta, dacă îți aduci un plus de valoare să o faci, mai degrabă nu vorbim despre o adicție, dacă nu o faci, suferi, vorbim despre o adicție. Are logică? Eu ce aș mai spune în câteva cuvinte, că pasiunea creează și dependența distruge. Și îmi aduc aminte și de Gabor, care spunea că îi plăcea de sinele lui care apare la locul de muncă. Și atunci vreau mai mult din asta. Dar nu îi plăcea de sinele care apărea acasă. Și aici cred că e capcana. Știi că avem senzația uneori, și asta am experimentat eu lucrând în corporație, aveam senzația că munca mea e cea mai importantă. Dar ăsta era și un pretext de a fugi de lucrurile care erau cu adevărat importante în jurul meu. Adică era o modalitate de a fugi poate de a-mi asuma responsabilitate pentru partea mea din anumite relații și așa mai departe. Și atunci m-aș uita la gradul de intensitate și la cât de multă conectare sau deconectare îți aduce lucru pe care îl faci. Și aici când zic conectare, deconectare, mă refer nu numai cu tine, dar și cu cei din jurul tău. O să am o parte specială din conversație unde vreau să vă întreb despre relația între adicție și conectare. Mulțumesc că ai numit-o încă de la început. Acum, am setat cadrul. Te rog. Mai are sens să vorbim despre obișnuință sau punctăm și pe aceasta? Da. Obișnuința este mai degrabă un comportament automat, neutru, care nu are consecințe negative, ne oferă mai degrabă predictibilitate și eficiență. Dacă vrei, ne gândim la obișnuințe sau la rutine, comportamente pe care le avem când ne trezim dimineața. Ne spălăm pe dinți, este o obișnuință. Chiar la asta mă gândeam. Bem cafea e obișnuință, citim apoi e-mail-urile. Dar ele, teoretic, nu ar trebui să ne producă consecințe negative. Nu vorbim despre spălatul pe dinți, ci despre a nu citi mail-ul sau a nu bea cafeaua într-o zi. Nu ar trebui să reprezinte niciun fel de, moment emoțional foarte intens. Ok. Bun, deci putem să ne orientăm și după asta. Când nu consum, cât de intens reacționez la lipsa consumului, indiferent despre ce ar fi el. Cum ziceai tu de tantrumul copilului căruia i-am luat telefonul. Da. Ok. Acum, vreau să vă întreb, dat fiindcă cel puțin când am început Mind Architect în 2019, erau foarte mulți oameni care încă se uitau la psihoterapie ca la ceva ce frecventezi dacă ești nebun, dacă ai o problemă puternică. Sperăm că am contribuit așa, măcar într-o mică măsură, la a normaliza faptul că la terapie mergem și să ne cunoaștem și să ne vindecăm neapărat când avem o problemă de natură asta. Vreau să vă întreb, acum punând lentila pe adicții, care sunt cele mai frecvente mituri despre adicții pe care le vedem în societatea românească? Cred că cele pe care le auzim cel mai des ar fi: nu ai voință, nu, persoanele care sunt dependente sigur nu au voință, nu vor, nu-și iubesc suficient persoanele din jurul lor, nu? În ideea, dacă m-ai iubi, atunci n-ai mai face asta, sunt persoane slabe, cam în direcția asta m-aș duce. Deci legătura între adicție și voință. Ok. Percepția celorlalți despre... Că dacă m-ai iubi sau dacă ți-ar păsa, n-ai mai consuma, n-ai mai face. Și cum stau lucrurile de fapt? Dacă ăsta e mitul, care e realitatea? Realitatea m-aș întoarce la întrebarea lui Gabor, care zice să nu întrebăm de ce adicția, ci de ce durerea. Și acolo m-aș duce. M-aș duce, de fapt, la adicția ca fiind o încercare de a face față unei dureri interioare. E o încercare de a rezolva o problemă. Sunt persoane care, prin dependența lor, încearcă să se auto-trateze într-un fel. Cum sunt persoane care uneori consumă iarbă și au senzația că le dă un anumit focus, se pot concentra, și asta e o încercare de a trata un ADHD, poate. Da? Deci e o încercare de a rezolva ceva, de a-mi îndeplini poate o nevoie, de a-mi alina o durere interioară.
Și își are rădăcinile întotdeauna în copilăria mică, Da? în relațiile cu persoanele de atașament. Ok. De fiecare dată, dacă vorbim de o adicție, rădăcina ei e în copilăria mică? Vorbim despre o predispoziție, o sensibilitate la adicție. Ok. Nu ca neapărat ca și comportament în sine, dar ca sensibilitate la declanșarea unui astfel de comportament. Ok. Puteți să ne povestiți mai mult despre asta? Mi se pare foarte interesant. Eventual, poate cu un exemplu, cum arată o copilărie care te lasă mai puțin senzitiv la a dezvolta ulterior adicții versus cum arată o copilărie care îți crește senzitivitatea. Aici cred că m-aș duce și la chestionarul ACE, experiențele adverse din copilărie. Feliti, parcă era autorul, nu? Da. Vincent. Și acolo, în funcție de cât de mare e scorul tău, îi spuneau că ai o predispoziție mai mare în a dezvolta dependențe, dar și poate dezvolta anumite boli cronice, diabet, obezitate, poate spre suicid, tendințe suicidale, probleme cu autoritățile, am fi încarcerat și așa mai departe. Și în chestionarul ACE, în experiențele adverse din copilărie, acolo sunt listate acele traume cu tu mare, cum le numește Gabor, adică acele traume care sunt văzute cu ochiul liber, dar poate să fie neglijență, apus emoțional, fizic, sexual, faptul că un părinte poate consumă droguri sau ambii, unul este la închisoare, pot să fie inclusiv cataclisme naturale sau poate să fie că am trăit într-un loc într-o zonă de război și așa mai departe. Deci sunt acele traume cu T mare. Pe de altă parte, sunt și persoane care spun, dar eu mi-am făcut testul și am 0, 1, două puncte, le bifez acolo și pe de altă parte nu înțeleg de ce am problemele sau dificultățile pe care le am. Copilăria mea n-a fost așa de tragică. Da? Și asta e ceea ce aș numi trauma de dezvoltare și trauma cu T mic. Și aici mă gândesc la ai avut în viața ta o prezență empatică care să-ți răspundă nevoilor tale. Ai avut pe cineva să te oglindească, să te aprecieze pentru cine ești tu, nu pentru ce faci tu. Apropo de rezultate și poate uneori cum suntem mai predispuși în a dovedi, nu? Încerc să dezvoltăm acel perfecționism sau să am rezultate din ce în ce mai bune, da? Pentru că doar așa o să fiu văzut. Dar nu se termină niciodată, pentru că e tot un gol interior pe care tot încerc să-l umplu cu ceva din exterior. Da? Deci aș spune că predispoziția este foarte mult legată și de mediul în care am crescut, care în ce fel ne-a susținut dezvoltarea noastră. Da? Cât de mult ne-am simțit noi susținuți, cât de mult ne-a ajutat cineva să ne reglăm emoțional. Că nu putem să ne reglăm singuri. Putem să ne reglăm prin coreglare emoțională. Mi-a plăcut și ideea asta, cred că Gaspar vorbește des despre ea și școala Imago, că ne naștem în relație, ne bușim în relație și tot în relație ne vindecăm. Mulțumesc și că ați reamintit ideea asta de traumă cu T mare, care de cele mai multe ori e ușor de identificat că e o experiență adversă mare, nasoală sau o serie de din astea pe care de obicei le cam știi. Luai bătaie, a murit un părinte, te-a abandonat un părinte. Aici vorbim, poate, eu încerc să o aduc și în contextul României, cu o grămadă de copii care cresc cu un singur părinte sau fără niciunul, că sunt plecați la muncă în străinătate sau eu aduc aminte filmul Liceenii în care Socrate o pleznea pe Oana când nu știu cu ce îl supăra și Socrate era așa un model de verticalitate și etică, deci pentru noi abuzul era ceva portretizat și în filme, ca mai scap câte o palmă când... Toate astea contribuie la senzitivitatea la adicție ulterior, pentru că creează terenul fertil pentru a suferi în singurătate. Și aici, Diana, aș vrea să te întreb, să facem poate puntea asta un pic și să vedem care e relația între experiențele astea adverse trăite în singurătate versus experiențele adverse trăite cu un martor empatic. Din ce știu, asta face o mare diferență. Rămăsesem încă la ce împărtășise Cristina și mă gândeam dacă să mai completez sau nu. Cu drag. Apropo de aceste traume cu T mare și apoi erau și aceste
traume cu temic sau lucruri bune care nu s-au întâmplat, de care Ce am fost frumos. deprivați. Da. Practic, lipsa acestui suport emoțional sau încurajare și din care noi dezvoltăm o imagine de sine defectuoasă, cum că nu suntem persoane care merită să fie iubiți sau care sunt în regulă sau care se pot face remarcați în vreun fel. Deci îmi iau ideea asta că trauma nu vine neapărat din ceva ce ai trăit și câteodată poate să vină din ceva ce n-ai trăit, ce ar fi Și fost de care bine ar fi să fost- se întâmple și de n-ai care trăit. ai fi avut foarte mare nevoie. Uite, vreau să fac un pic apel și să mă ajut de experiența ta în terapie. Care sunt cele mai frecvente lucruri, și după aia mergem și la conexiune, care sunt cele mai frecvente lucruri care duc la trauma de dezvoltare, care ar fi fost bine să se întâmple și nu s-au întâmplat? Din ce vezi tu la pacienți? Cele mai frecvente lucruri care ar fi fost bine să se întâmple și nu s-au întâmplat. Aș merge pe lucruri foarte simple, de la a fi încurajat atunci când, iată, ai la școală un test, un examen, o lucrare. De la a nu pune presiune că trebuie să performezi. Ai împărtășit despre copilăria noastră. Iată, era cumva standardul, presiunea și comparația cu ceilalți colegi de clasă. Ce alte lucruri de care am mai fi avut nevoie? Poate atunci când am trăit emoții intense, să fim conținuți, înțeleși, să primim spațiu pentru ele și nu să fim condamnați pentru faptul că suntem fie furioși, fie speriați, fie triști. Validarea emoțională, nu? Că de multe ori ni se spunea, dar de ce plângeți, sau eu motiv să plângi, n-ai de ce să plângi. Da, ok. Am un exemplu. Te rog, m-aș chiar bucura. recent la un curs, una dintre colege, și știu că m-a impactat, una dintre colege, cumva dintr-un domeniu conex terapiei, a avut un moment emoțional și a fost atât de șocată de faptul că avea acest moment mai intens emoțional, încât prima tendință a fost să fugă din cadrul cursului, să iasă și a avut șansa să aibă un facilitator care să o invite să rămână și să rescrie acest comportament, acest tipar de a fugi și de a se izola atunci când are o emoție intensă și de a se simți în siguranță și conținută și de a-i se permite să o aibă, fără să fie judecată. Am împărtășit apoi foarte vulnerabil cum atunci când era copil nu îi se permitea, nu numai că nu avea dreptul să aibă emoții intense, și atunci când plângea sau când râdea, de fiecare dată era agresată fizic de către tatăl ei, într-un mod barbar. Deci și când era veselă și când era tristă, orice exprimare emoțională, nici măcar intensă, ci pur și simplu orice exprimare emoțională a unui copil era pedepsită aspru. Aici ce mi-a venit mie și mersi că ai împărtășit, Diana, mă gândeam și la izolarea asta, nu? Când experimentez emoții intense, tendința e să mă izolez și mă gândeam la dependențe, dar și inclusiv poate la tulburări alimentare, cum oamenii le descriu uneori, e prietenul meu cel mai bun. Acea dependență sau acea tulburare alimentară, acel cineva sau ceva care m-a însoțit. Care a umplut un gol atunci când nu era nimeni altcineva sau nimic altceva. Știu că a fost pentru mine impactantă reacția acestei colege și m-a emoționat atunci, dar mai ales replica ei. Trebuie să fiu mult mai puternică de acum. Mult mai puternică, iar pentru ea a fi puternică însemna să nu aibă, de fapt, niciun fel de emoții. Și mă bucur că a avut șansa să rescrie această credință. Mie ce mi se pare foarte interesant în discuția noastră despre adicție o să facem o conversație dedicată cu Mark Lewis despre neurobiologia din spate. El a scris The Biology of Desire și a mai scris o carte despre relația lui, neurocercetător fiind cu adicția, dar simt să spun asta și vă întreb dacă are sens. Eu o să încerc să o descriu din perspectiva din care am înțeles-o eu, și anume asta neuroștiințifică.
Noi în momentul în care trăim experiențele astea adverse, fie că ele sunt cu T mare sau cu T mic, fie că vin din ceva ce nu ar fi trebuit să trăim și am trăit, fie că vin pe fondul a ceva ce ne-ar fi ajutat să trăim și n-am trăit, sistemul nostru nervos inconștient găsește o strategie care să rezolve problema. Că e să-mi reprim emoțiile, că e să-mi rod unghiile. Că dacă n-aveam control asupra nimic, măcar asupra durerii astea am control. Exact. Că e să muncesc. Dacă eram în pericol în orice altă situație, mai puțin aia când munceam sau performam, sistemul meu nervos învață tot timpul să facă. Tot timpul trebuie să fac ceva, să fac. Automatismele astea, ele se înmagazinează în memoria noastră implicită, inconștientă, care e activă din ultimul trimestru de sarcină și odată ce se întipărește ceva în ea, rămâne acolo până când, Doamne ajută, avem contexte de rescriere, că vorbim de terapie sau de altceva. Și noi, ceva ce a fost, apropo de Internal Family Systems, deci o parte din noi sau o adaptare care cândva era utilă, era un prieten care ne ajuta, ajunge ulterior să fie o strategie care ne face rău. Pe termen scurt ameliorează, e greu să renunț la ea, apare craving-ul, apare dorința când nu o pun în mișcare și pe termen lung ne face rău. Are sens tablou? Noi știm despre memoria asta implicită, care e actorul principal în povestea asta, că ea se poate suprascrie. Asta e vestea bună. Se poate recabla. Vestea mai puțin bună e că se poate recabla doar trăind experiențe, nu vorbind despre ele. Din experiențe trăite. Ce împărtășeai cu persoana care, dacă nu trăia acceptarea, sprijinul, conținerea grupului, degeaba citea într-o carte sau asculta într-un podcast, e bine să fii conținut, orice o fi însemnând asta. Și atunci, întrebarea, întorcându-mă un pic la tema asta a conexiunii, senzitivitatea la adicție își are rădăcina în copilăria mică. Nevoia noastră de conexiune, înțeleg în teorii mai noi că e chiar o surclasează pe aia de siguranță fizică, piramida lui Maslow trebuie actualizată și atunci, presupunând că am părăsit copilăria cu o senzitivitate la adicție, presupunând că, uite, după ce am urmărit episodul, pot să și descoper câteva la mine, ori muncă, ori jocuri de noroc, substanțe, alcool, iarbă, tutun și așa mai departe. Care ar fi primul pas sau cum să mă uit la vindecare? De unde să apuc subiectul vindecării? Mulțumesc pentru introducere. A avut foarte mult sens. Ai putea să faci terapie și să explici. O faci într-un cadru mai larg. Cred că prima și poate cel mai important lucru este să trecem de capcana eu nu sunt de fapt în adicție, mă pot opri oricând. Dacă am reușit să trecem de această bornă, aș spune că un alt pas important este conștientizarea. Dar conștientizarea singură nu produce niciun fel de schimbare. Conștientizarea comportamentului. Faptul că suntem într-un comportament care nu ne mai face bine, ne face rău. Spuneam că e important să ne uităm la acest comportament dintr-un unghi care să presupună deschidere și să implice și partea aceasta de compasiune și curiozitate față de acest comportament. Ce mi-a adus? Cum m-a ajutat până acum? Ce mă costă acum? Că poate sunt relații care sunt impactate de un anumit comportament, mai ales la substanțe și la... aș spune că totuși și la muncă are un impact. Eu garantez că are un impact în negativ privința relațiilor, da, și acolo. Deci, primul și cel mai important pas este acesta de conștientizare, dar conștientizarea singură nu rezolvă cauza. Apoi e important ce facem mai departe. Cadrul terapeutic este extrem de important. Dacă avem deschiderea, disponibilitatea să lucrăm împreună cu un specialist în a rescrie, în a schimba aceste comportamente. Sigur, sunt tot felul de metode și jurnalizarea este unul dintre
Adică să țin un jurnal? Să ținem un jurnal în care ne uităm mai atent la acest comportament. Cât de des recurgem la el? Ce se întâmplă atunci când recurgem la el? Ce nevoie este neîmplinită sau ce s-a întâmplat efectiv. Poate a fost o situație de stres sau de presiune. Sunt o mulțime de moduri în care ne putem uita la o adicție, la o dependență, dar ideal, așa cum ai împărtășit mai devreme, ar fi să avem suport, sprijin. Asta orice ar însemna e, asta. Ok, asta pare că e firul roșu. Uneori cel mai curajos lucru pe care îl putem face e să cerem ajutor, aș spune. Vreau să mai insistăm pe zona asta și vindecarea e poate că tema cea mai importantă din episod, dincolo de a înțelege ce sunt, de a avea niște criterii după care să ne dăm seama dacă trăim o adicție. Aici aș vrea să mă ajuta să înțeleg așa. Eu mi-am notat o întrebare care sună ceva de felul următor, că nouă ne e de multe ori ușor să condamnăm adicții legate de substanțe. Să bei, să fumezi, să consumi droguri, dar glorificăm de multe ori adicții precum muncă excesivă sau productivitate constantă. Și aici vorbim și la persoana întâi, gândindu-mă, eu am vreo dependență de substanțe, nu știu dacă am relația asta cu cafeaua, îmi place foarte mult să beau cafea, nu știu cum ar fi dacă n-aș mai bea, o să fac un experiment, dar la muncă am observat lucrul ăsta la mine, că dacă sunt în vacanță sau trece ceva timp și nu sunt productiv sau nu fac ceva util, apare anxietate, apare o stare corporal, m-a ajutat foarte mult să învăț să-mi observ corpul, apare impulsul ăsta să fac ceva util. Știu și acu e vocea din capul meu, pot să spun unde am învățat asta. Eu acum recunosc că sufăr de asta, adică îmi dau seama că îmi face bine pe termen scurt, mă ajută să mă simt folositor productiv. E o compulsie în sensul că nu aleg să muncesc și prea mă simt bine când nu o fac și apare nevoia asta constantă. Doar că partea foarte vicleană și perversă este că oamenii care muncesc în loc să consume alcool sau să, nu știu, să amorțească sau să se ajute de un drog, sunt apreciați în societate, că uite ce muncitor e, uite ce treabă face, nu? Dacă ai o treabă din asta în care ești plătit pe serviciu sau pe oră, mai și câștigi bine dacă muncești tot timpul. Cum să ne uităm la lucrul ăsta? Cum, nu știu, poate, cred că nu sunt singurul. Cu siguranță nu ești singur. De unde o apucăm? Pot să încep... M-aș bucura. Mulțumesc în primul rând pentru împărtășirea aceasta atât de deschisă și de vulnerabilă și ascultându-te aveam din nou mai multe idei în cap. Mă gândeam la cum ajunge această imagine a noastră, pentru că ai vorbit despre imagine, da? Să devină parte din identitatea noastră, să fim recunoscuți prin asta, ceilalți să ne perceapă ca fiind această persoană extrem de eficientă, capabilă, care mută munții, care reușește să facă orice își propune. Cine nu și-ar dori să fie? Apoi ai spus că dacă nu ești util, câteva zile apare această anxietate. Și aici mă gândeam dacă ai fi deschis cumva doar sau e o întrebare, e un exemplu foarte, foarte bun pe care îl regăsim frecvent. O întrebare cheie ar fi: ce se întâmplă? Ce fel de persoană ești dacă nu ești o persoană utilă? Inutilă. Inutilă. Și ce se întâmplă mai departe cu o persoană inutilă în raport cu ceilalți? Eu, în ce mă privește, am reflectat la asta multicel și sunt două componente. Una e că e o agitație foarte viscerală. N-apar neapărat gânduri în relație cu ea, ci e ca un tremur interior, e ca o intensitate din asta, care la mine vine și pe fondul faptului că încă din copilărie, când nu eram productiv, într-un fel sau altul apărea o formă de amenințare. Ori ceartă, ori pune până și fă teme, ori ce faci, bă, iar stai. Și atunci, originea eu știu cumva, asta mă ajută în prezent când am energie. Să conștientizez, mă ajută să văd asta și să zic ok. Și să pot să stau, să pot să mă uit la serial, să pot să mă plimb, să pot să spun azi am făcut destul, că mai apărea și perversitatea asta. Făceam treabă, aveam un curs, de exemplu, dar n-am răspuns la mail-uri. Până nu răspund și la mail-urile alea, nu pot să mă odihnesc.
mie cu ce mi-a fost dificil, și aici e a doua componentă, deci dincolo de agitația fizică, pe care o observ și unde, uite, pentru mine, și sunt curios dacă e o soluție pe care o recomandați, inclusiv mișcarea fizică. Mă ajută să merg, mă ajută să fac sport, pentru că descarc din tensiunea aia pe care sistemul meu nervos a învățat să o producă. Mie îmi crește nivelul de catacolemine, de cortizol, de adrenalină în momentul în care stau prea mult, dar una e dacă ies din asta tot muncind, alta e dacă ies din asta plimbând cățelul sau plimbându-mă pe afară. Sau... A doua componentă e asta în care, exact cum descriei, Diana, și ca bărbat, eu am învățat în familie la mine că treaba mea e to provide, cumva. Eu trebuie să mă ocup de structura, să avem ce mânca, să avem unde sta. Iar în mintea mea când stau, sau mai precis, ăsta e foarte interesant, apropo și de negare, îmi vin multe idei în timp ce vorbim. Eu am avut în viața mea o grămadă de instanțe în care de la persoane cu care aveam o relație până la prieteni îmi spuneau, mai calmează-te și mai stai, hai băi și stăm. Și în momentul ăla apărea o stare de iritare, frustrare, fix evraj. Și mi-aduc aminte că le argumentau, bă, da, tu crezi că eu nu mi-aș dori să stau? Dacă nu fac eu, cine face? Și îmi dau seama, înțelegând și faptul că mintea noastră produce gânduri care să justifice ce simțim, că de fapt mai degrabă așa merg lucrurile decât invers, înțeleg de unde vine asta, că iritarea apare că mi se ia drogul, mi se ia substanța mea, și eu încep să raționalizez, să inventez niște povești foarte elaborate despre dacă eu nu muncesc, cine plătește facturile? Dacă eu nu muncesc, cine se asigură că avem bani aici? Și la mine e o temă în lucru asta. De la observa agitația fizică și a încerca să nu o rezolv cu aceeași strategie pe care am antrenat-o toți anii ăștia, la am dat seama că eu merit să exist și că nu muncesc. Care e o temă, asta că eu nici la mama, nici la tata n-am văzut modele, adică amândoi munceau până la epuizare. Mama, că asta a și contribuit parțial la cancerul de care, la momentul la care înregistrăm, e vindecată, dar și eu, dar tot așa, un om care nu putea să stea. Mi-o aduc aminte, termina munca, venea acasă, gătea, făcea curat în casă și am înțeles conștientizare, am înțeles să ieșim din negare, să nu spun eu nu sunt așa, eu nu... Am înțeles deschidere și curiozitate față de ce simt de fapt. Am mai înțeles că ajută să ne ajutăm de cineva, fie că e un specialist, și o să vă rog spre final să spuneți și unde pot oamenii să găsească sprijin dacă simt nevoia de el. Aș vrea să vă întreb în cheia conexiunii și dacă credeți că cineva poate să se vindece sau să-și amelioreze adicția și fără un specialist și cu un partener de viață empatic sau cu prieteni sau cu, nu știu, conexiune, dar nu neapărat de specialitate? Aș spune bineînțeles, sigur că da. Sunt o mulțime de metode astăzi, poate mai mult ca oricând. Avem acces la atât de multă informație, putem lucra în toate modurile care rezonează cu noi, de la a lucra, cum ai spus tu, iată, fizic sau somatic, sau făcând yoga sau meditație, până la a citi o mulțime de cărți sau site-uri specializate. Sau având o persoană de suport, măcar o persoană în prezența căreia să nu ne simțim judecați atunci când împărtășim. Din nou, cred că asta este foarte important în a face procesul poate mai lin. Eu aș mai adăuga și că e destul de greu, depinde de tipul de dependență, aș spune, și mi se pare destul de greu și pentru membrii ai familiei, pentru că uneori vine și destul de multă rezistență, da? Pentru că în familie vrem să ne simțim acceptați, că aparținem, și atunci vine persoana de lângă tine și poate încearcă să te ajute cu cele mai bune intenții, dar tot e sentimentul ăla că eu nu sunt ok așa cum sunt și e cineva din afară care vrea să mă schimbe. Și poate asta e fix ceea ce au
am experimentat de-a lungul vieții, că au fost persoane care au vrut ca noi să fim diferiți. Și aici apare provocarea și noastră în interiorul nostru să stăm inclusiv cu disconfortul de a vedea o persoană din familie sau o persoană dragă nouă care suferă și se luptă cu ceva și să nu putem să facem ceva legat de asta. Și noi ce putem să facem este doar să fim acel spațiu către care ei să vină atunci poate când au nevoie și să-i primească așa cum sunt ei. Și asta cred că e cel mai dificil lucru sau printre cele mai dificile lucruri de făcut atunci când ai un membru al familiei care se confruntă cu o dependență. Deci a spune, cum ziceai și tu, partea asta de nu conștientizare fără a face efectiv ajută, dar într-o anumită măsură și depinde foarte mult și de tipul de dependență. Da? Conexiunea e foarte importantă și aici de asta aș pune accentul și pe poate un grup de suport, dacă nu terapie individuală, pot să fie și acolo să mă conectez cu persoane care poate experimentează aceleași lucruri pe care le experimentez și eu, nu am senzația asta de common humanity într-un fel. Dar da, depinde foarte mult de la caz la caz. Da, aș spune că este important să ieși din percepția aceasta că tu ești singurul care se confruntă cu această problemă, că tu ești cel defect și în momentul în care ne regăsim cu oameni care se confruntă cu aceleași dificultăți, cu aceleași dureri, care întâmpină aceleași situații dificile în relații, cumva simțim că aparținem, că nu mai suntem singuri pe lume și, din nou, avem această șansă astăzi, mai mult ca oricând. Sunt, cred că, sute de grupuri online cu oameni din toate colțurile lumii pe absolut orice tip de adicție sau de comportament, chiar și unele dintre cele mai ciudate și care se pot întâlni, sunt grupuri deschise, poți intra, poți participa sau poți alege să nu participi în primă fază. Există o varietate foarte mare, de la grupuri fizice, grupuri online, retreat-uri, terapie individuală. Sunt disponibile și în română? Sunt disponibile și în română. Am susținut la un moment dat un grup de suport pentru persoane cu adicții și continuăm să ne vedem, un pic mai rar acum din cauza timpului. Dar timp de aproape un an, întâlnirile au fost bilunare, la 2 săptămâni, și a ajutat foarte mult partea aceasta de împărtășire într-un cadru de siguranță, de lipsă de judecată. Ce a fost foarte interesant a fost faptul că unele persoane nici nu conștientizau sau nu se uitau la anumite comportamente ca fiind adicții. De exemplu, nu se gândeau la paharul de vin consumat în fiecare seară ca fiind o adicție sau la consumul de țigări. Asta nu e o adicție, pot să mă las oricând. Și au reușit să iasă din aceste comportamente de tot, dar a ajutat din nou tot întregul lor proces. Nu aș spune că doar grupul a contribuit, ci întregul proces a contribuit. Eu ce aud recurent și cred că e tema, nu știu dacă o punem în thumbnail-ul episodului, dar e ideea asta de a fi împreună cu alții, într-un fel sau altul, că e terapeutul cu care lucrez, că e un grup de suport, dar înțeleg că nu prea există vindecare fără conexiune. Eu mi-am și notat ideea asta. Vreau să vă întreb de ce spunem că opusul adicției e conexiunea. Parcă Gabor spunea asta sau nu știu dacă e chiar un citat de ale lui, dar mi-ar plăcea să dezvoltăm un pic. Păi da, asta aș spune, că e și cu cât e mai multă izolare, cu atât persoanele care sunt dependente rămân în același loc. Și aici m-aș întoarce, că tot am zis de izolare, m-aș întoarce și la întrebare, ai pus o întrebare la un moment dat legată de ce ne e mai ușor să gratificăm poate anumite tipuri de dependențe și să le blamăm pe altele. Și m-aș gândi aici și la impactul pe care dependențele le-au avut asupra noastră, că dacă stau să mă gândesc și la nivel cultural. Alcoolul, dacă e să ne uităm pe linia de bunici, străbunici și așa mai departe, cred că este super prezent.
și rare poate sunt cazurile în care cineva chiar să nu fie avut o persoană care e dependentă. Că e chiar un gest de omenie, adică te pun la masă și îți dau să bei ceva. Apoi, dacă ce fel de bărbat exact, ești, mi-aduc aminte, Vlad și cu mine am fost la o clasă cu profil sportiv și era o proba a masculinității cât de mult poți să bei. Ok, deci... Da, și la asta m-aș întoarce un pic la impactul pe care l-au avut dependențele în familia noastră. Okay. Cum a fost pentru bunica, de exemplu, care a fost impactele asupra părinților și apoi mai departe asupra mea. Și de asta ne mai ușor uneori sau merge mai degrabă în blamare pentru că vine dintr-o rană a unui copil care a avut anumite experiențe. Da? Și în sine, la bază tot e lipsa aceea a conexiunii. Pentru că nu a fost foarte dificil. Că, fiecare a gestionat așa cum a putut, dar atunci când ai pe cineva în familie și mai ai și nu știu câți copii și mai trebuie să te ocupi și de treburile casnice, despre ce conexiune vorbim? Da? Și cumva și dependența uneori poate să fie legată și de anturaj, prin faptul că mă conectez cu anumite persoane prin dependența mea, da? Dacă nu mai consum anumite substanțe, nu o să mai fiu acceptată în grupul respectiv. Și contează foarte mult conexiunea, dar conexiunea aș spune, nu știu dacă pot să o numesc sănătoasă sau nu, dar în direcția asta să fie susținătoare și să fie împlinitoare pentru mine, cumva. Dacă simt că aparțin, atunci am mai puțină nevoie să mă duc să caut asta în exterior. Ascultând-o pe Cristina, ne vin idei împreună. Conexiunea mai este foarte importantă pentru că în copilăria mică dezvoltarea, dacă vrei, în relație este prin autenticitate și atașament. Acestea două sunt extrem de importante. Presupun conexiune. Ambele sunt nevoi de bază. Atașamentul este cel fără de care practic nu putem trăi. Dacă nu avem o persoană care să aibă grijă de noi, să țină la noi, să ne iubească, nu putem supraviețui. Este foarte ușor să renunțăm la autenticitate în copilăria mică pentru a păstra atașamentul. De fapt, este mai degrabă Nu e o alegere. Nu e o alegere, este o alegere implicită. Exact, este automat procesul. Și atunci, de ce este importantă conexiunea? Tocmai pentru că în relații primim aceste oglinzi despre noi înșine. Putem fi văzuți pentru cine suntem noi sau suntem văzuți, iată, pentru imaginea noastră, pentru cine am ales să arătăm lumii, pentru că este acceptat și este... Și am înțeles cândva că dacă nu arătăm asta, nu merităm, nu suntem iubiți, suntem izolați. Suntem în siguranță, suntem izolați. Okay. Sau suntem poate chiar condamnați și rămânem cu un sentiment profund de rușine și de percepția aceasta că sunt defect în esența mea. Sunt complet greșit. E o legătură mai puternică între oamenii care simt frecvent rușine și senzitivitate mai mare la adicții? Întrebare închisă sau deschisă? Da, aș vrea să dezvoltăm că rușinea cred că e un sentiment foarte prezent în societatea noastră. Și coroziv, aș zice. Te rog. Aș spune că e una dintre emoțiile, nu știu, cele mai corozive, cele mai profunde, pentru că are legătură spre deosebire de vinovăție, când mă simt vinovat că am făcut ceva greșit. Rușinea cine sunt eu ca persoană e greșit. Adică mai bine n-aș mai exista, aș vrea să dispar. Și este foarte puternică și aici m-aș întoarce la ce am spus inițial apropo de definiția dependenței și de acea imagine cu pompierul care vine să stingă focul. E o emoție atât de intensă și puternică încât am nevoie să mă ajute ceva ca să pot să sting acea durere. Da? Că mi afectează esența cine sunt eu, cine spun eu că sunt despre mine, acea poveste. Și asta mi afectează toate relațiile din jurul meu, nu? Cine sunt în relație cu partenerul, partenera mea la locul de muncă, cât de mult mă valorizez, respectul de sine, stima de sine și așa mai departe. Se spune că este emoția cel mai greu de resimțit, tocmai pentru că, iată, apare instant această contractare, strângere
completă a corpului, vrei doar să dispari în acel moment, ai vrea să nu te mai vadă nimeni, să intri în pământ de rușine, apropo de această zicală expresie. Da. Și apoi, dacă identitatea noastră se construiește, are acest schelet al rușinii, întotdeauna vom căuta să ne ascundem sau să să arătăm o altă imagine a noastră, pentru că în spate credem că nu am putea fi niciodată acceptați pentru cine suntem. Foarte util ce povestiți și în capul meu să fac multe legături, să reflectez că dacă părăsesc copilăria, în primul rând de ce vorbim mult de copilăria mică, în înțelegerea mea e foarte importantă că acolo e extraordinar de vulnerabilă memoria noastră implicită, nu prea avem filtre, nu avem discernământ, nu avem autoreglare, suntem foarte dependenți de mesajele care vin explicit sau implicit din mediu. Și dacă eu ies din copilăria mică, vorbim aici primii 7? Așa ca să o definim cumva, când spunem copilărie mică pentru cei care ne privesc, primii câți ani? Primii 7. Dacă eu ies de acolo cu sentimentul ăsta puternic de rușine, diferit de vinovăție, unde la vinovăție eu am făcut ceva în neregulă, la rușine e ceva în neregulă cu mine, deci rușinea e despre cine sunt eu structural ca persoană, mi-e mult mai greu să intru în conexiune după aia, pentru că simt să intru în pământ. În loc să intru în relație, simt mai degrabă să intru în pământ. Și de aici senzitivitatea mai mare, predispoziția mai mare la adicție. Bun. E și ceva care blochează. Nu ne permite. Da. Rușinea, ne permite să intrăm în relații, nu ne permite să ne deschidem. Apare mereu această credință, cine m-ar putea iubi dacă ar ști cum sunt eu cu adevărat. Și atunci stau să mă gândesc că e mult mai la îndemână să apelez la o substanță, la un comportament, la ceva ce pot să fac singur, decât la ceva ce presupune să intru în relație, să mă arăt cu adevărat cuiva, cu riscul cu să mă respingă. Aveam un exemplu aici pe care îl citisem recent și cumva de fiecare dată când aud aceste exemple se mai aprinde un bec în capul meu. Am uitat cum se numește actorul din Friends care a murit recent. Matthew Perry. Și am înțeles că în biografia lui împărtășea exact asta despre relația lui cu Julia Roberts, care era absolut topită după el. Și el împărtășea că a părăsit-o pentru că era absolut terifiat că ea ar putea afla cine este el, că și-ar da seama și că cine ar dori să fie cu el în realitate. Și vorbim despre o persoană care cred că a fost adulat de milioane și milioane de oameni. Eu am citit biografia, îți mulțumesc că mi-ai reamintit. Da, e exact cumva ăsta e portretul, că și umorul și personajul lui Chandler din Friends era tot o carapace sub care ascundea un sentiment profund de inadecvare la el. Copilăria a fost absolut îngrozitoare, taică-s-i a dat sau părinții i-au dat nu știu ce medicament. Barbiturice de la câteva luni, de la 2 luni, parcă. Ceva. Adică nu toată lumea pleacă cu startul ăsta în viață, nu la toată lumea e așa intens sentimentul de inadecvare. Te rog. Cumva l-am adus ca exemplu doar pentru că este foarte cunoscut și este această imagine, cred că dusă la nivelul poate cel mai înalt de succes, de carismă, de orice ți-ai putea dori în lumea asta și totuși să fii profund în adicție. El a și împărtășit, a fost unul dintre cei care a... Toată cartea e cumva despre relația lui cu asta. Vreau să vă întreb 2 lucruri punctuale. Am uitat să întreb mai devreme, dar merită adresat un pic și asta. Cât de mult contează și predispoziția genetică în dezvoltarea adicțiilor? Contează? Există? Aș zice că aici m-aș întoarce, dar poate și la studiile ACE pe care le-am povestit, pe care le-am menționat, dar zice că, da, e un anumit nivel de sensibilitate, da? Nu dependența se transmite. Adică știu persoane care n-au pus niciodată gura pe alcool pentru că tatăl a fost alcoolic. Dar e o anumită predispoziție și aici mă gândesc și la
capacitatea de reglare emoțională. Cât de ușor sau de dificil ne e nouă să ne reglăm emoțiile noastre și care sunt modalitățile pe care le găsim pentru a face asta. Deci a zice că e important, dar doar într-o anumită măsură, pentru că mediul este cel care nu pornește sau oprește anumite gene. Da? Deci genetica ne dă predispoziții, mediul activează sau dezactivează predispozițiile. Ok. Aș mai pune accentul pe faptul că adicția, că genele pot crea rușine și pasivitate și atunci este o percepție a faptului că dacă sunt defect, practic nu am cum să schimb asta. Iată, este în genele mele, nu pot schimba genele. Și e o capcană aici. Că argumentul ăsta genetic. Acest argument, da. Aha, ok, pe care noi aici îl demontăm în sensul în care îmi aduc aminte și din carte, din Mitul Normalității, Gabor spunea asta, că nu există gene pentru adicție, există gene care te fac mai senzitiv. Da. Și folosea metafora asta cu rana, că dacă ai o rană deschisă și pui degetul pe ea, doare. Unii oameni au mai multă senzitivitate, crusta e mai subțire, la alții e mult mai dură și atunci la aceiași stimul din exterior, unii oameni se duc mai ușor către mecanismul lor defensiv între timp devenit adicție, alții nu. Mulțumesc că punctezi, Diana, asta, pentru că iară cred că sunt mulți oameni care sunt, eu așa sunt. Am auzit și de expresia asta că de când am luat prima gură de alcool, I found my drug, sau alte persoane care zic asta la cannabis, unde de când au trăit prima dată interacțiunea cu substanța. Despre mediul familial ați vorbit. Ne-ați spus cumva cât de important e că el activează sau dezactivează predispozițiile. Vreau acum să intrăm și într-o temă spre ultima treime așa a conversației. Am atins-o un picus cu Gabor, dar aș vrea să o aducem în discuție neapărat în episodul nostru introductiv despre adicții și anume tratamentul cu ajutorul plant medicine, medicinei moderne, plante psihedelice. Vreau să ne vorbiți un pic, voi fiind ambele profesioniste, oameni cu o grămadă de certificări, cu experiență pe subiect, care e rolul psihedelicelor în tratarea adicțiilor și în 2025, când înregistrăm noi, cum ar fi bine să ne uităm la asta? Pot să încep eu și sigur, apoi completează Diana. Aș zice că se fac sau apar din ce în ce mai multe, poate și studii clinice care se fac în afară legate de beneficiile substanțelor psihedelice în lucrul cu dependențele. Sunt și ceva documentare la care putem avea... How to Change Your Mind, Michael Pollan. Dosed. Documentarul și cred că mai sunt și altele. Eu m-aș uita din perspectiva faptului că mă ajută să mă duc cumva mai în profunzime, să îndepășesc partea de minte conștientă și să mă duc undeva la rădăcina, poate, dependenței. Deci poate să fie ceva care să mă ajute foarte mult, dar aș spune să mă ajute dacă am și contextul potrivit. Pentru că poate să fie și aici un trend și oamenii să caute o baghetă magică, dar dacă mă duc acolo și fac asta, înseamnă că de mâine o să fiu vindecat, pentru că este și nevoia asta de a găsi că oamenii nu s-au săturat și de propria suferință și atunci am nevoie de ceva care să mă ajute și să pot să depășesc cât mai repede lucrurile pe care le traversez, provocările, și aș spune că e foarte important în prezența cui facem, odată să fie într-un cadru în care e permis asta, să am partea de setare de intenție, adică să am ceva lucru individual cu mine înainte să fac asta și să am și partea de integrare după procesul de lucru cu psihedelicele, da? Deci aici aș pune foarte mult accentul pe a evita de a cădea într-o capcană că e în trend și cred eu că o să mă rezolve mie și că o să fie ca o baghetă magică. Nu este, pentru că și după experiență tot e importantă partea de procesare și aici poate să vină și Diana, poate dacă simte să mai... Mulțumesc pentru împărtășire, Cristina. Mă gândeam la faptul că avem șansa noi să lucrăm într-o comunitate internațională, iată, cu oameni din toate colțurile lumii și prin deschiderea lui Gabor către psihedelice să fie
hub, așa, pentru foarte mulți oameni care lucrează și cu plantele și care ne pun la dispoziție, ne împărtășesc experiența lor, studii, exemple, sunt grupuri de sprijin, de suport în Compassionate Inquiry chiar pe tema aceasta. Aș menționa faptul că este clar că în România nu este încă avem nici permis cadru legal, exact. până una alta. Nu este permis lucrul în cadrul terapeutic cu psihedelice, dar din împărtășirea colegilor noștri, din tot ce am studiat, Cristina a punctat foarte bine faptul că este extrem de important, cred, setarea aceasta a cadrului. Am observat că există o tendință, aproape un trend, cel puțin în București, dar și în țară. Cunosc persoane din țară care încep să-și organizeze vacanțele în funcție de aceste tripuri, experiențe pe care le caută, experiențe de vindecare le numesc ei, și călătoresc în tot felul de țări exotice pentru a face asta. Sigur, majoritatea pot avea experiențe fericite, dar știu și câteva exemple nefericite, care au dus la internare la psihiatrie pentru câteva luni și echipă de lucru care să stabilizeze persoana. Din nou, este foarte importantă pregătirea. Ce vrei să faci cu această experiență? Nu este o experiență, nu știu, care să-ți dea adrenalină. Te duci la bungee jumping pentru asta. Permite accesarea unui eveniment traumatic, dar dacă nu ai pregătire, ce faci cu accesarea unui eveniment traumatic? Rolul plantelor, cum spunea Cristina, este de a ne conecta poate la unele dintre experiențele pe care le-am blocat sau pe care nici nu ni le mai amintim și ne ajută să le procesăm emoțional. Să se facă lumină, să înțelegem când și unde, ce s-a întâmplat. Am mers pe drumul acesta al dependențelor. Deci, e foarte important să vedem unde facem asta, cu cine facem asta, care este intenția. Poate ideal să nu mergi singur undeva în junglă, pentru că persoana la care mă gândesc a plecat singură, nu mai știa familia nimic de ea, ea a fost trimisă într-o altă țară, spitalizată acolo. A fost, sigur, e un caz, nu e un caz poate foarte des, e un caz excepțional, dar nu aș trata experiențele, așa, foarte, ca o vacanță în care să mai facem Mai luăm ceva. Ok. Da. Eu ce îmi iau de aici, pentru că noi nu prea vorbim, în România nu prea se vorbește despre asta, mă bucur mult că sunteți într-o comunitate în Compassionate Inquiry unde și Gabor, stând pe acest scaun, a povestit că la el breakthrough, momentul lui de progres a fost când a luat Hero Dose în cadru organizat cu intenție, cu sitter, cu setting, cu toate cele, dar vreau să subliniem ideea asta, că noi nu vorbim despre a trata adicții luând droguri, da, ci substanțele astea, efectul lor în creier, pentru oricine e curios să-l citească, îl găsește și în cartea How to Change Your Mind, al lui Michael Pollan. E între timp mult mai multă literatură și științifică pe subiect. Rolul substanțelor ăstora via plante, fie că vorbim de psilocibină sau că vorbim de MDMA sau că vorbim de alte lucruri. Ayahuasca, ibogaina, exact, este să ne ajute să accesăm poate că durerea aia peste care am pus straturi peste straturi de protecții și pe care într-o formă de terapie convențională, talking therapy, ori s-ar putea să nu reușim să o accesăm, ori s-ar putea să o accesăm cu dificultate, ori cum o accesăm să apară un alt pompier care să ne apere, o altă parte din noi care să ridice scuturi mai puternice. Și atunci, dacă avem un lucru personal într-un cadru terapeutic deja, dacă simțim că suntem pregătiți să ne întâlnim cu lucrurile astea îngropate, reprimate, dacă cadrul e potrivit, dacă sprijinul e potrivit, e un lucru care poate să ajute foarte mult, după cum înțeleg și de la voi și am înțeles și de la Gabor, dar cu toate aceste dacă-uri. Nu e o experiență din registru, m-am dus pe plajă, am luat o pastilă și mă vindec. Și apoi
partea de integrare este extrem de importantă. Exact. Ce facem cu ce am accesat acolo? Cum se așează în noi? Cum rămâne în noi? Pentru că înțeleg că multe dintre aceste experiențe au nevoie poate și de 6 luni sau un an să se așeze, să poți integra toate aceste trăiri, înțeleg, atât de intense în timpul procesului. Merg către ultimele 2-3 întrebări așa, pentru că noi avem o serie totuși și o să mai avem conversații. Vreau să vă întreb un pic înainte de a merge către încheiere și despre relapsuri. Cum le numim în română? Recăderi. Ce sunt și de ce sunt frecvente în procesul cuiva de a se trata sau de a se vindeca în relație cu adicție? Și recăderile sunt, aș normaliza faptul că pot să aibă loc, dar poate să fie o alunecare în sensul că e un episod, adică am reușit să-mi vindec cu anumite dependențe și am avut un episod în care am consumat, după care mi-am revenit, sau poate să fie relapse în sensul că reactivează din nou procesul de dependență. Și asta poate să fie și pentru că nu am încă resurse suficiente sedimentate, da? Acele de a reuși să fac față. Pot să fie anumiți triggeri care sunt activați la nivelul sistemului nervos, trigger și anume că intru într-un anumit context. Poate sunt persoane care consumă mai mult când sunt în anumite cadre sau în prezența anumitor persoane. Adică beam cu prietenii, am lucrat la asta, m-am văzut iar într-un loc cu prietenii cu care de obicei beam acolo și probabilitatea să trăiesc o recădere e mult mai mare. Și pot să-mi zic că lasă că m-am vindecat și am reușit și am vindecat adicția, o să fie doar un pahar, dar de cele mai multe ori nu e. Șansele de a reveni sunt din ce în ce mai mari. Da? Deci aș spune că sunt foarte probabile, mai ales în primii ani de recuperare în lucru cu dependențele, că și ele fac parte din proces și e important de ținut minte că ok, am avut un relapse, asta nu înseamnă că toată munca pe care am făcut-o până acum a fost în zadar. Pentru că poate să fie și tendința asta de a șterge cu buretele, uite că sunt un om de nimic și așa mai departe, din nou ajungem poate la rușine și e foarte greu să revii, ci doar să înțelegem că este un proces care poate să-mi arate unde anume mai am de lucrat. Să înțeleg poate mai bine care sunt acei triggeri, acei factori declanșatori și ce anume pot să pun în loc, unde pot să construiesc mai bine. Sunt într-adevăr oportunități și sunt extrem de importante recăderile în procesul de vindecare. Nu cred în procese de vindecare fără niciun fel de recădere sau cel puțin impuls, iată, craving, da? Impulsul de a merge pe un fond emoțional sensibil. Cum a fost alegerile de ieri sau, alegerile prezidențiale, exact, au fost, iată, un eveniment cu un impact emoțional foarte puternic. Am avut discuții cu oameni care nu mai consumau alcool de 10 săptămâni sau cu oameni care nu mai fumau și care mi împărtășeau despre acest impuls foarte puternic de a gestiona anxietatea aceasta sau lipsa predictibilității în modul în care au știut ei să o facă cel mai bine timp de 10 de ani. Au reușit să nu intre acolo. Dar ajută, iată, să cerem ajutorul sau să împărtășim atunci când avem aceste momente de recădere. Cred că asta este chiar un punct cheie, să știm să recunoaștem aceste momente sensibile, poate pe doliu, pe stres mai mare decât de obicei, exact, lipsă de predictibilitate, tensiuni mai mari într-o relație sau orice înseamnă ieșit dintr-o zonă de stabilitate emoțională poate să ne ducă în ce ne este cel mai familiar, ce este cel mai la îndemână, ce ne-a ajutat cel mai mult pe parcursul. Deci vulnerabilitatea la recădere e cea mai mare cu cât sistemul nervos e mai obosit sau se simte mai amenințat. Vorbim fie de perioade care ne-au solicitat foarte tare, fie perioade care ne stresează, ne consumă energia și atunci iar e o predispoziție mare să meargă sistemul nervos la ce e deja automatizat acolo. În capacitate mai redusă de a gestiona. Okay. Și inclusiv și acolo dacă nevoile de bază nu sunt împlinite. De exemplu, nu am mâncat toată ziua, la finalul zilei voi fi irascibil și furios. Tot o formă de dispariție a energiei. Bun, foarte util și ce-mi iau din ce ați împărtășit aici e că recăderile astea sunt parte din proces
Diana, tu le-ai numit chiar oportunități. Și oportunități și nu sunt, aș spune că nu ne definesc, da? Nu definesc Nu cine egal cu suntem zero, noi. da, în spiritul perfecționist. Exact, ele vorbesc despre un anumit punct în proces, despre un context în proces, despre ce s-a întâmplat acolo și poate, din nou, despre o nevoie din spate, o nevoie neîmplinită. Ne pot ajuta să ne uităm mai profund la cine suntem. Dacă este ceva, ce v-ați fi dorit să vă întreb și nu v-am întrebat deja? Nu-mi vine nici în minte. Știu că aveam... Ceva ce vă e drag pe tema asta, ceva ce, nu știu, poate vă mișcă sau vă împărtășiți des în ateliere sau cu pacienții și n-am avut eu intuiția sau întrebarea pe listă. Păi cred că dacă ar fi să sumarizăm sau, nu știu, poate gânduri așa de final, la ce m-aș gândi eu, ar fi partea asta de normalizare, de importanța conexiunii și a siguranței, important ca oamenii să înțeleagă că nu e ceva defect cu ei dacă au o adicție, ci poate că e o încercare de a rezolva o problemă și hai să vedem cum putem să ne uităm cu mai multă compasiune la acea problemă, pentru că de foarte multe ori noi ne judecăm pe noi înșine mult mai aspru decât atunci decât o facem cu o altă persoană. Da? Că undeva citisem că dacă ai vorbi cu cei din jurul tău așa cum îți vorbești tu ție, n-ai mai avea pe nimeni în jurul tău. Corect. Da? Și atunci m-aș întoarce la ideea asta de compasiune, care, din nou, este unul dintre cele mai dificile lucruri mai ales față de sine. Față de sine. Dacă față de ceilalți ne e mai ușor și să ne întrebăm, ok, de ce aș avea nevoie acum? Ce se întâmplă pentru mine acum? Uite, sunt irascibil, sunt obosit, ce anume mi-a lipsit astăzi? Păi uite ce se întâmplă, apropo și pe fondul de nu politic sau economic sau o grămadă de lucruri care se întâmplă în jurul nostru, de nesiguranță și să înțelegem că e normal și că nu suntem singurii care trec prin asta, numai că de foarte multe ori ne izolăm și rămânem în acea izolare. Da? Rușinea e atât de mare încât ne imobilizează și ne este foarte greu să mergem către ceilalți. Da? Și cred că la asta m-aș întoarce, la importanța conexiunii, la validare, ca oamenii să înțeleagă că nu e ceva în neregulă cu ei și că poate că sunt mai multe resurse în jurul lor decât își dau seama. Da? Că uneori stăm așa de prinși în interiorul nostru că nu vedem că au înflorit copacii poate afară, că miroase frumos sau I don't know. Poate sunt resurse de care ei nu știau și doar e nevoie să ridice un pic privirea. Și eu mă gândesc doar la o întrebare simplă pe care o aduce Gabor și pe care o dorește ca schimbare de perspectivă. Respectiv, nu de ce adicția, de ce o dependență, ci care este durerea din spate, de ce este durerea acolo, când a apărut ea, cum a apărut. Și apoi nu ce este în regulă cu mine, de ce sunt eu greșit, defect, ci doar ce mi s-a întâmplat, ce am trăit ca experiențe, de m-au adus în locul acesta în care să fac față sau să supraviețuiesc în aceste forme, feluri. Foarte frumos. Foarte frumos și vă mulțumesc din inimă pentru tabloul ăsta. E abia episodul introductiv din ce ne-am propus să facem împreună. Mie asta îmi și place mult la Compassionate Inquiry, întâlnirea acestor două cuvinte și componenta de compasiune, de la judecată la compasiune și câtă nevoie avem de asta în viața noastră în general, nu doar în contextul alegerilor sau în contextul adicțiilor, și inquiry-ul. Apropo de nu ce e în neregulă cu tine, ci ce ți s-a întâmplat de trăiești asta. Mi-a plăcut foarte mult, vă mulțumesc că ați adus în discuția asta spre final. Acum, pentru cei care ne-au privit și poate și-au dat seama că au nevoie de ajutor sau care poate au pe cineva în jurul lor care ar avea nevoie de ajutor, cum poate să ia legătura cu voi? Ce resurse le-ați recomanda dacă se luptă cu adicții? Pe noi ne pot găsi pe compassionateinquiry.com, selectat undeva în
dreapta, sus, română și acolo o să-i ducă către programele în limba română. O să avem în vedere și deschiderea unui grup de lucru cu adicțiile folosind Compassionate Inquiry. Pe noi, pe social media, cu siguranță ne pot găsi. Cristina Bâra, respectiv Diana Safta. Există și colegii noștri din România, chiar studenții Compassionate Inquiry urmează a treia generație, a treia cohortă. Și sunt din cei care au studiat în limba engleză, cred că sunt deja destul de mulți practicieni care au și această abordare asupra dependențelor din perspectiva aceasta a compasiunii și nu a judecării comportamentului. Excelent. Mulțumesc din nou. Mulțumim și noi. Dragilor, dacă ați rămas până la final cu noi, sper din toată inima că atât Diana cât și Cristina v-au ajutat să vă uitați cu ochi mai blânzi la voi și la cei din jur pe subiectul ăsta al adicțiilor. Eu mereu când port conversații pe tema asta îmi dau seama că probabilitatea să ne fi părăsit copilăriile fără o senzitivitate către subiect, dat fiind de unde venim noi, e foarte mică. Așa că cred că e o temă colectivă. Poate în alte episoade din seria asta făcută Compassionate Inquiry împreună cu Mind Architect o să vorbim și despre, de ce nu, adicții colective. Mă gândeam acum apropo de simpatia noastră poate față de un anume tip de lider sau și de unde vin astea. Dar ăsta a fost episodul introductiv, mai avem cel puțin 4 alte episoade în serie, le și anunț și mulțumesc că le facem împreună. O să mai avem o conversație împreună cu niște persoane din zona asta a poliției române care se uită mai degrabă la fenomenul adicțiilor din perspectivă organizațională, din perspectivă sociologică, cum se întâmplă asta dincolo de psihologia sau neuroștiința din spate. O să mai avem o conversație împreună cu Mark Lewis, unde o să ne uităm la neurobiologia din spatele adicțiilor, cu memorie implicită, cu circuitele de dopamină, de recompensă și așa mai departe. O să mai avem o conversație împreună cu Saad Daram, care este cofondatoare alături de Gabor în ce înseamnă Compassionate Inquiry și știu așa de la voi că e și mastermind-ul din spate care a putut să decodifice din practica lui Gabor cum face el ce face și spre marea mea bucurie o să mai avem și o conversație cu Gabor unde să ne uităm poate un pic mai atenți la adicția de care și el spune că a suferit și că încă se tratează la vârsta înaintată pe care o are și anume asta cu munca, care s-ar putea să fie o temă de interes pentru noi toți. Înainte să vă mulțumesc din nou și să ne luăm rămas bun, aș vrea să spuneți o vorbă și despre eveniment, dacă simțiți. Mulțumim! Cu mare drag, pe nepusă masa. Da. Zis. O să organizăm o conferință de 2 zile, o să fie în București, în 18-19 octombrie. Anul acesta revenim noi cu mai multe informații, dar ce ne propunem în cadrul evenimentului este de a aduce aceste perspective împreună, atât pe partea nu legislativă, ce se întâmplă la nivelul României, ce se întâmplă la nivelul Uniunii Europene, ce a funcționat în alte țări, ce se poate implementa și în țara noastră și partea practică, da? Cum lucrăm cu persoanele care sunt activi în dependențe sau cum putem să-i susținem pe cei din jurul nostru care poate sunt în dependențe. Deci cumva ne propunem de a uni aceste diverse perspective și a vedea în ce fel putem să facem un efort colectiv astfel încât să putem să ne susținem mai bine unii pe ceilalți. Și aș mai adăuga doar faptul că ne-am dorit inițial să fie un eveniment în care să aducem, iată, la aceeași masă cât mai mulți experți. Sunt foarte mulți experți internaționali pe care am reușit să-i strângem și are ca scop această educare, informare. Apoi el nu se adresează doar specialiștilor, psihologilor, ci se adresează tuturor oamenilor care au avut de-a face cu adicția într-o formă sau alta sau care au în familie și iată, resimt aceste consecințe ale adicțiilor. Lucruri minunate se întâmplă, vă mulțumesc din inimă și vă felicit pentru ce reușiți să faceți și ce oameni aduceți la oaltă.
Dragilor, până la episodul următor, să fiți bine, să aveți blândețe și compasiune față de voi. Vă mulțumim și pe curând. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.